Oglinda Fermecată, un podcast cu Daniela oferit de Shape Divine. Astăzi la Oglinda Fermecată avem plăcerea de a o avea alături de noi pe Veronica Herghelegiu, psihoterapeut și specialist în tulburări de spectru autist. Discutăm, după cum am spus și mai devreme, deja cred că v-ați dat seama, despre un subiect emoțional și emoționant. Despre copiii din ziua de astăzi, care sunt din ce în ce mai mulți, care dezvoltă astfel de tulburări de spectru autist. Bine ai venit, Veronica, și mă bucur că te-am revăzut după atâția ani, ne cunoaștem de mult timp. Asemenea, îmi face o mare plăcere să te revăd și să discutăm despre un subiect atât de sensibil și atât de prezent în zilele noastre, din păcate. Da, este un subiect sensibil și eu sunt convinsă că urmăritorii noștri se vor uita la acest episod și eventual vor împărtăși și cu cei care au nevoie de aceste psihoterapii pentru copii, de aceste sfaturi de la un specialist. Așadar, te rog să ne povestești puțin despre această tulburare de spectru autist. Ce înseamnă, cât este de larg acest domeniu? Tulburările de spectru autist sunt din ce în ce mai des întâlnite, din păcate, în rândul copiilor și ele pot fi prezente sub mai multe forme. Adică avem ceea ce numim sindrom Asperger, unde este afectat este afectată partea de socializare, segmentul de dezvoltare socială al copilului, autismul de nivel mediu și un autism profund, care poate să fie însoțit sau nu și de o întârziere mentală. Să-mi spui, te rog, pentru părinții care se confruntă cu astfel de probleme, cum recunosc această tulburare? Cum se manifestă? Ce trebuie să urmărească la copii? Aceasta este o întrebare comună, obișnuită, pe care o aud frecvent. În primul rând, orice părinte își cunoaște propriul copil, dar este foarte bine să ne informăm atunci când dorim să devenim părinți, referitor la etapele de dezvoltare ale copilului nostru și să urmărim dacă el atinge într-un procent destul de mare aceste etape conform vârstei cronologice pe care o are. De ce spun acest lucru? Pentru că autismul, cu cât este depistat la o vârstă mică, și mă refer în primul an de viață chiar, pentru că se poate observa, primele semne de autism se pot observa încă de la vârsta de 1 an, cu atât copilul are șanse mai mari de recuperare. După 3 ani, din păcate, uneori pentru anumiți copii poate fi prea târziu și terapia nu-i mai ajută să recupereze întârzierile în dezvoltare pe care aceștia le prezintă. Bănuiesc că nu-i mai ajută să recupereze în totalitate, dar în totalitate, ceva. Bineînțeles, terapia este atât de recuperare cât și de menținere a achizițiilor pe care le dezvoltăm prin terapia de recuperare și le putem face pentru tot restul vieții, pentru că autismul nu trece. Autismul nu, așa cum l-am denumit, este o tulburare de spectru, adică dacă te-ai născut autist, tu porți această formă de comportament atipic pentru tot restul vieții tale, atât în perioada copilăriei, cât și a adolescenței și ulterior în perioada adultă, motiv pentru care terapia constant aplicată te ajută ca să poți să ai o viață normală, să te integrezi în societate și să poți să îți întreții viața în cazurile mai puțin grave. La ce te referi dacă te-ai născut autist? Adică această tulburare, să-i spunem așa, o poți depista anterior, poți face analize, poți face ceva să-ți dai seama, adică morfologia fetală, să spunem așa, sau
analiza genetică, da, amniocenteza poate să vadă anomalii Din păcate, cromozomiale mari. Dar din păcate nu. Autismul, sunt cercetări recente, sunt foarte multe cercetări în momentul de față, cel puțin acum când purtăm noi discuția aceasta, din fericire, se fac foarte multe cercetări și cât mai multe studii de specialitate în spate au început să descopere și factorii genetici care influențează această tulburare, acest comportament atipic în modul de dezvoltare. Factorii predispozanți, nu? Adică probabil că cercetează niște predispoziții. Exact. Sunt implicate anumite gene pe care le primim de la ascendenți și le transmitem la rândul nostru la descendenți și atunci ele pot să ne dea niște indicii, să spunem așa. Adică dar și factorii de mediu, de foarte multe ori, pot duce la ceea ce numim autism virtual, adică expunerea copilului în primele luni de viață la diferite forme de ecrane, atât telefon mobil, laptop sau orice formă de ecran, chiar și televizor, lipsa lui de stimulare din punct de vedere social vorbind în relația cu părinții poate să instaleze ceea ce numim autismul virtual și mai precis ce înseamnă lucrul acesta pe înțelesul tuturor. Da, te rog. Înseamnă că un copil nu se poate dezvolta din cauza lipsei de interacțiune socială, adică nu-și dezvoltă limbajul, nu-și dezvoltă comportamentul social, nu-și dezvoltă sistemul psihoemoțional și nu are niște reacții adecvate la stimulii care vin din mediu, pentru că de fapt aceștia nu vin ca să-l poată ajuta pe copil să-și dezvolte aceste reacții firești și normale în relațiile lui de socializare. Și creierul copilului este predispus modelării și dezvoltării mult mai mult în primii 3 ani decât după 3 ani, când se încheie acest proces de modelare neuronală în care poți interveni și modifica anumite structuri care nu s-au dezvoltat conform și există terapii pe care le poți face cu copilul, să spunem, la 1 an? Bineînțeles, aici vorbim de un program terapeutic. De ce? Și acum să revin un pic la întrebarea ta, primele semne pe care le pot observa ca părinte. În primul rând, interacțiunea socială cu alți copii și cu membrii apropiați ai familiei. Copilul nu va avea o interacțiune normală, adică nu zâmbește la zâmbetul mamei, nu se supără, eu știu, în momentul în care ceva nu îi convine sau îi se ia jucăria, este posibil el să nu aibă nicio reacție. Sau îi se dă o jucărie și el, în loc să o folosească într-un mod firesc, de exemplu împinge mașina, da, el începe și îi privește doar roțile care se învârt sau le învârte el într-un sens bizar. Modul lui de a se juca și de a interacționa atât cu părinții cât și cu alte persoane din viața sa este atipic. De asta se și spune comportament atipic. Deci iată că părinții trebuie să observe cu atenție toate aceste lucruri, să nu lase dom'le, a avut așa o reacție sau... Da, și să nu ignorăm niște semne care, deși sunt evidente, noi le considerăm nu sunt așa importante, sunt copii, lasă că se dezvoltă. Poate să vină o astfel de atitudine și din refuzul părintelui de a accepta că propriul copil poate avea o astfel de problemă? În primul rând vine din lipsa de informare a părinților referitoare la dezvoltarea copiilor lor, adică nu citesc ce achiziții ar trebui să aibă fiecare copil în funcție de vârsta pe care o are. Este foarte important să ne documentăm și să citim ce ar trebui să facă un copil, de exemplu, la o lună, la 2, la 3, la 1 an, la 2 ani și așa mai departe. Pentru că noi, neavând un punct de referință, adică noi neștiind ce ar trebui să facă un copil conform vârstei, noi nici nu putem să observăm ce nu face sau ceea ce face diferit față de alți copii.
Sau îi găsește tot felul de scuze, e obosit, nu are chef, seamănă cu bunicul, seamănă cu unchiul. Da, pentru că a accepta o astfel de condiție a copilului, a propriului copil, nu este foarte facil și cumva ego-ul nostru, domne, nu eu, copilul meu, e făcut de mine, toată lumea nu are nicio problemă, nu are cum să se întâmple asta. Deci este o negare a realității care te face să găsești motive pentru care copilul ăla face ce face, fără a te asigura. Măcar poți merge, nu, la un specialist, de exemplu, Sigur. să vină la specialist și să-l întrebe, domne, e bine, e ceva neregulă, e... În momentul în care e o suspiciune legată de dezvoltarea copilului tău, este bine să te adresezi unui specialist cât mai repede posibil. Este foarte important să înțelegem faptul că timpul în această situație, în cazul tulburărilor de spectru autist, este extrem de important. Pentru că există o vârstă a proximei dezvoltări, care se termină în cel mai fericit caz pe la 3 ani, dar hai să spunem că până la 5 ani sunt șanse să recuperăm un copil într-o proporție de peste 70%, adică noi să-l aducem la vârsta de 5 ani și să aibă achizițiile conforme vârstei, într-un procent foarte mare. Dacă noi stăm și așteptăm să treacă timpul și considerăm că nefăcând nimic timpul rezolvă... Sau că mai târziu se va comporta normal, sperăm exact. Se va întâmpla așa ceva de la sine. Din păcate, acel copil pierde șansa de a se putea recupera în mod real. Și de fapt, spunem mai departe, de fapt, ce înseamnă asta? Înseamnă că noi, în loc să redăm copilul societății, să se poată descurca singur, practic, părintele care nu se preocupă îi face chiar un rău, îl face ca devenind adult, acel copil să nu se poată descurca singur și îl transformă într-o persoană cu handicap. Cu handicap și trebuie să avem în vedere că orice părinte, da, nu trăiește la nesfârșit și ce se va întâmpla cu acel om în societate când va rămâne singur. În primul rând că el nu va putea să fie o persoană autonomă, independentă, nu-și va putea întreține prin munca proprie, prin forma lui de activitate viața, adică el va avea nevoie de un tutore, de cineva care să-l întrețină pentru tot restul vieții sale. Și în momentul în care știm că ar fi putut să existe posibilitatea de recuperare sau să-i ridicăm oricât de puțin gradul de autonomie și capacitatea de a-și dezvolta anumite abilități care să-i folosească în viața lui de zi cu zi, atât în cea de copil, de adolescent, cât și de adult. Și n-am făcut-o pentru că nu am putut să acceptăm ceea ce se întâmplă în viețile noastre ca părinți. Ce să spun, este o situație la care trebuie să reflectăm profund și în momentul în care decidem să facem un copil, să ne pregătim și noi ca adulții din punct de vedere personal. Exact. Ce trebuie să urmărim ce înseamnă un copil copil și ce responsabilități avem noi ca și părinți din punct de vedere moral, social, personal, pentru că un copil îți schimbă viața radical. Și, din păcate, noi nu putem ști niciodată cum se naște acel copil, indiferent câte teste am face, pentru că sunt foarte multe situații, din păcate, pot să spun, care chiar și în urma investigațiilor amănunțite pe care părinții le fac din punct de vedere fizic, mă refer la analize, cât și analize genetice, da? S-a întâmplat copilul să se nască cu probleme, care sigur, nu au putut fi depistate. Chiar dacă faci, să spunem, whole genome sequencing și pe urmă cauți cu programe informatice absolut orice fel de sniper care sunt defecte sau prezumții, da, predispoziții, presupuneri, este greu să prevezi tu ce o să facă universul. Ceva exact. Adică se noi poate nu întâmpla și atunci trebuie să fim pregătiți, nu neapărat să devină o obsesie cu aură. În primul rând trebuie să fii informat. Trebuie să fii informat, măcar să poți observa copilul. Corect. Și să știi ce să observi la el. Da, adică, de exemplu, așa cum spuneam, dacă el nu poate socializa, firesc, adică vorbim de
comportamente firești umane cu alți copii sau cu mama, refuzul îmbrățișărilor sau lipsa de reacție în momentul în care e un copil în brațe, un limbaj care nu se dezvoltă corect sau nu se dezvoltă deloc, adică nu vorbește, nu scoate niciun sunet, nicio silabă, nu imită. Un copil care nu imită înseamnă că este un copil care automat trebuie să meargă la o evaluare și unde se poate observa și alți factori, alte indicii care să ne ducă cu gândul la... În primii ani de viață copiii merg pe imitare, imită ce foarte văd în mult. casă, obiceiurile, că din acest motiv mediul familial este cel care ne formează pentru un mai plâns departe. fără motiv sau un râs inadecvat. Acestea pot fi semnele unei tulburări de spectru autist. Modul în care manipulează obiectele, obsesia de a închide și a deschide anumite dulapuri, anumite sertare sau rotirea obiectelor într-un mod obsesiv. Orice comportament care nu se încadrează în parametrii firești normali de funcționare umană, da, ar trebui să ne ridice semne de întrebare și să ne adresăm unui specialist cât mai repede posibil pentru o evaluare și întocmirea unui plan personalizat de recuperare. Terapiile care vin să susțină acest proces, această formă de întârziere în dezvoltare, pentru că, practic, despre asta este vorba, sunt destul de mult comentate, atât în sens pozitiv cât și negativ. Au ceva experiența timpului terapiile astea, au, unele și mai mult, unele mai puțin. Ține foarte mult și de personalitatea terapeutului și de gradul lui de experiență, de pregătire, cât și de deschiderea familiei. De ce spun acest lucru? Pentru că o terapie nu va avea rezultatele așteptate dacă familia nu se implică. În momentul în care un copil intră în terapie, este foarte important să subliniem faptul că toată familia lui intră în terapie alături de el. Și dacă familia nu are această disponibilitate de a intra în terapie și a lucra alături de terapeut, făcând o echipă cu acesta și sub ghidarea acasă, exact ceea ce îi se spune, fără să lase lasă-l că e acasă, a făcut destulă terapie. Deci corect, dacă familia nu continuă, rezultatele nu vor fi cele așteptate. Adică, da, nu vom putea să învățăm tot ceea ce copilul nu învață în mod natural. Că ce face terapia? Vorbim de terapia ABA, vorbim de terapia de integrare senzorială, vorbim de terapia limbajului sau ceea ce mai numim logopedie. Cam acestea sunt terapiile principale și, bineînțeles, terapia ocupațională, terapia prin muzică, terapia prin orice formă de artă, cât și sporturile vin să completeze programul personalizat de recuperare a unui copil cu tulburări de spectru autist. Și asta cine stabilește? Specialistul care dintre terapiile astea îi este potrivită copilului și familiei, în funcție și eventual. De vârstă și de disponibilitățile de timp și financiare ale familiei, pentru că, într-adevăr, resursele necesare care sunt foarte, foarte mari. Adică orice familie trebuie să înțeleagă că, în primul rând, trebuie să aibă disponibilitate de timp ca să poată să lucreze împreună cu cel mic tot ceea ce lucrează cu specialistul în cabinet, disponibilități financiare pentru a susține toate aceste ore. Sunt de stat aceste terapii? Există și un program de decontare, dar din păcate și aici, ca în orice alt segment al societății, din păcate, sunt diverse întârzieri de plată sau nu se decontează în totalitate prețul unei ședințe sau sunt foarte multe dosare depuse și atunci nu toată lumea poate, din păcate, să beneficieze. Mai există și asociații care vin să susțină terapiile acestor copii. În momentul în care avem un copil și, din păcate, observăm că are un astfel de psihodiagnostic, ca părinte, în mod sigur vom găsi resurse, dacă dorim
să găsim resurse, în mod sigur vom găsi resurse și oamenii care să ne susțină dacă dorim să ajutăm copilul să aibă o viață și chiar normală. dacă apelăm la un ONG, către acel ONG se pot face donații, se pot face Bineînțeles, chiar și prietenii, familie, nu știu, vecini. Redirecționarea unei cote din impozitul pe venit. Exact, resurse sunt. Trebuie să și dorim să le accesăm, să ne informăm și să facem toate eforturile. De exemplu, ca specialist, cea mai mare problemă pe care am întâlnit-o în cazul acestor copii este cumva lipsa de dorință și de implicare a familiilor care, copleșite fiind de acest psihodiagnostic, cumva nu-și mai găsesc resursele de a susține copilul în procesul terapeutic. Ca să nu mai vorbim de familiile care sunt deja copleșite de problemele traiului de zi cu zi, de greutăți financiare, de lucru solicitant, un serviciu solicitant sau mai au și probleme în cuplu și atunci probleme în cuplu, probleme de sănătate și atunci devine foarte greu să practic unde se mai pot încărca și problema asta. Ideea este că, după părerea mea, trebuie cumva prioritizată. În momentul în care avem un astfel de părinților. Psihodiagnostic, este prioritatea numărul 1 a familiei. E posibil să-ți lași serviciu pentru că trebuie să te ocupi de asta, e posibil să faci niște eforturi extraordinar de mari, dar dacă dorești într-adevăr recuperarea copilului, sacrificiul este mare, dar merită să-i redai autonomia, cum spuneai. Evident. Copilul trebuie să facă între 25 și 30 de ore de terapie pe săptămână, ceea ce înseamnă cam 4-5 ore pe zi. Adică numai la specialist sau și împreună cu ce face acasă? Dacă familia nu dorește să lucreze acasă, atunci el va lucra toate aceste ore în cadrul cabinetului, urmând ulterior terapeutul sau coordonatorul specialist să meargă și acasă și să implementeze un mini cabinet, ca să zic, și acasă, astfel încât el să poată să generalizeze ceea ce învață în cabinet în viața lui normală, adică în mediul în care copilul trăiește, acasă, la grădiniță, în parc și oriunde copilul își desfășoară activitățile, viața de zi cu zi. Dar, de exemplu, 4 ore de lucru dimineața la cabinet, în terapie de 1 la 1 și ulterior, după prânz, după ce se odihnește copilul, încă 2 ore pe care, bineînțeles, familia le poate face acasă după ce specialistul i-a îndrumat corespunzător cu ce au de continuat. În general, în astfel de terapii, ca să spun așa, programul este în felul următor. Există un specialist coordonator care face evaluarea copilului sau poate fi făcută de altcineva, există mai multe posibilități, însă eu vorbesc de pașii necesari pentru a ajunge la un progres. Despre asta, până la urmă, toată lumea asta își dorește. Da. Există un coordonator, coordonatorul formează echipa de specialiști în care poate fi și el implicat sau nu. Echipa ce înseamnă? Ori coordonatorul lucrează cu copilul în terapie de 1 la 1 sau face doar coordonare și există alți terapeuți. În funcție și de cât de mare este clinica unde ne adresăm și modul în care noi dorim să lucrăm. Acum, ceilalți terapeuți implicați în lucrul cu cel mic, în terapia 1 la 1, pot fi diferiți sau, de exemplu, eu lucrez în regim individual, pentru că eu fac atât coordonare cât și terapie 1 la 1. Evaluare. Și prefer să-mi iau coterapeuți membrii familiei. De ce? Pentru că niciun terapeut nu va putea să lucreze mai bine decât familia, cu copilul. De ce? Pentru că el acolo trebuie să-și dezvolte relațiile de socializare. Copilul este o oglindă a familiei. Deși ne place, nu ne place acest lucru, adică uneori ne este greu să acceptăm ceea ce nu ne place în comportamentul copilului nostru, de fapt și de drept, el a învățat în relația cu noi.
Și este valabil și pentru copii cu tulburări în dezvoltare de orice formă. De ce? Pentru că el, are și aici să dăm un exemplu al părinților care au altceva de făcut sau n-au chef de copil, îi dă o tabletă sau îi dă telefonul și copilul nu vorbește, potonează, nu socializează. Îl lasă acolo și atunci se creează predispoziția asta. Eu mereu spun părinților așa, ca să vizualizăm mai bine cât de toxic este un ecran pentru creierul unui copil în dezvoltare, este ca și cum noi, nu știu, am fumat un cartuș de țigări pe zi. Adică toxicitatea folosirii unui ecran între 1 și 5 ani este ceva comparativ cu un fumat excesiv la vârsta adultă. Și nu numai, este foarte important așa cum ai spus mai devreme, acolo atunci se formează, se toate rețelele neuronale, tot. Un copil se dezvoltă învățând de la cei care îl îngrijesc cum funcționează viața. Ca să zic așa, el își ia trusa de scule necesare funcționării și în viață în primii 3 ani de viață. Există și o carte care o recomand părinților, după 3 ani este prea târziu, da? O pot găsi pe rețelele de socializare, pe net. Este o carte foarte obiectivă și explică foarte clar și în termeni simpli părinților de ce este important să stimulăm dezvoltarea copilului în primii 3 ani de viață. De ce nu este bine să le dăm nici un ecran și să nu le permitem să acceseze o lume virtuală în detrimentul lumii fizice. Reale. Exact, reale. Pentru că, de exemplu, sunt foarte multe mămici care în momentul meselor pune telefonul sau tableta în fața copilului ca să mănânce. Copilul acela mănâncă inconștient, adică el nu realizează ce face. Nu știe cât mănâncă. Sau ce gust are mâncarea, pentru că el nu mai este conștient de ceea ce face în prezent. Mai mult decât atât, sunt copii hrăniți ca bebeluși până la 2-3 ani, adică cu mâncare pasată și așa mai. Adică sunt niște erori ce țin de educație, ce țin de psihoeducație și care pot crea copiilor diferite forme de întârzieri comportamentale. Acest podcast este despre cunoaștere în oglinda fermecată a infinitelor răspunsuri posibile la întrebarea sinelui fiecăruia dintre noi. Și dacă nu este așa? Vreau să te întreb spectrul ăsta autist. Deci să nu mai denumim, de ce nu mai denumim generic un copil este autist? Spune-mi, te rog, pentru urmăritorii noștri, cât de larg este acest spectru autist și de ce nu trebuie să mai spunem în concret, da, este autist? Vreau să-mi detaliezi un pic cât este de amplu acest spectru și câte aspecte poate avea. Nu există 2 copii cu tulburări de spectru autist asemănători. Atât de amplu este. Deci nu există. Deci practic, terapeutul trebuie să-și dea seama în care punct... Din acest motiv, planul de terapie este personalizat. Deci planul terapeutic de recuperare este personalizat. Din acest motiv, noi îl personalizăm. Pentru că nu există 2 copii autiști asemănători. De asta este spectru. Adică noi vorbim de un spectru larg, extrem de larg, care fiind atât de vast și atât de diferit. Și la intensități diferite, probabil. Și la intensități diferite, exact. Este foarte greu să aplici aceleași proceduri și să ai și rezultate tuturor copiilor. Este imposibil, practic. Deci evaluatorul asta face, evaluează ce fel de tulburare din acest spectru autist are copilul și care este terapia eficientă și face, bineînțeles, îi personalizează principiile terapeutice în funcție de specificul tulburării sale.
De ce? Pentru că sunt niște parametri generali, așa cum spuneam, părinții ar fi bine să fie atenți la anumite semne, care sunt, să spunem, destul de des întâlnite în comportamentul tuturor copiilor cu astfel de tulburări. Dar modul lor de comportament și modul în care relaționează atipic, da? Că sunt, în primul rând vorbim de un comportament atipic, adică este diferit de un comportament firesc pe care îl vedem la ceilalți copii și atunci noi observăm, ok, copilul se comportă diferit, adică dacă ar fi înconjurat de alți copii, ne-ar atrage atenția. Are un comportament diferit. Însă plecând de la acest punct și până la a întocmi un plan personalizat de recuperare, există un proces de evaluare destul de amplu, în sensul că sunt teste, instrumente psihologice care vin să ne ajute în stabilirea unui diagnostic precis, cât și particularitățile psiho-individuale de ordin emoțional, social și chiar și analizând și mediul în care s-a născut copilul și în care își desfășoară viața și ținând cont de toate aceste aspecte, întocmim un plan personalizat care să poată fi în mod real dezvoltat, pliat și pe nevoile copilului, dar și pe nevoile membrilor familiei care influențează terapia într-un procent foarte mare prin implicare sau prin lipsă de implicare sau prin modul lor de comportament. Uite, în relația aici cu cel mic. Ridică o întrebare vis-a-vis de părinții care nu sunt adepții unei astfel de evaluări și a unei astfel de terapie a propriului copil și pentru că dacă s-au interesat, asta ar însemna ca psihoterapeutul să cunoască mediul familiei. Da. De multe ori, în ziua de astăzi, mediul familiei nu este unul ideal. Se pot confrunta cu diverse probleme, neînțelegeri de cuplu, știu eu, o familie dezorganizată, dezbinată, o familie, știu eu, între care unul dintre ei are o adicție, să spunem, de alcool sau mai știu eu ce, și atunci rușinea poate fi unul dintre motivele pentru care nu vin cu copiii la psihoterapeut specialist în așa ceva, pentru că atunci ar trebui să, practic, să-și spele rupele accepte realitatea din public, viața lor. din viața lor. Este și ăsta ai întâlnit astfel de cazuri în care, da, aș vrea să fac terapie cu copilul, dar aș veni la cabinet, dar nu lăsați, nu vă povestim ce se întâmplă acasă sau nu se întâmplă. Ai avut aici astfel este de cazuri majoritatea cazurilor sunt în felul acesta și m-am confruntat de foarte multe ori cu asemenea situații, mai ales că eu țin foarte mult la modul de aplicare al terapiei și dacă observ că ea nu este aplicată corect, adică atât la cabinet cât și acasă, cât și în toate locurile în care copilul își desfășoară activități, astfel încât să ajuți în mod real copilul, dezvoltându-i abilități prin învățare pe care el nu și le-a dezvoltat în mod natural. Ca să fie foarte simplu spus în vorbe, în cuvinte simple, în vorbe clare. Ce face terapia? În primul rând eu învăț copilul să-și dezvolte comportamente de funcționare în societate pe care el nu și le-a dezvoltat în mod natural, așa cum își dezvoltă toți copiii prin relația cu mediul. Și atunci eu vin prin anumite proceduri terapeutice și îi predau într-un anume fel, adaptat nevoilor lui, specific. În acel mediu de familie în care exact, și bănuiesc că și aici ai diverse strategii pe care le aplici în funcție de familia, tipul de familie. Și cât sunt ei dispuși să schimbe, ca să zic așa, dinamica familială pentru a susține copilul. Da. Ca în orice formă de terapie sau
chiar și medicina alopată, când te duci la medic te întreabă, ești dispus să schimbi ceea ce te-a îmbolnăvit? Că dacă tu vrei să te tratezi, dar nu schimbi nimic, adică menții aceleași obiceiuri, menții aceeași formă de relaționare, menții mediul care cumva nu ajută vindecarea și echilibrarea ta, atunci lucrurile nu pot să se îndrepte în direcția Adică bună. mă gândesc că și există și adulții care sunt dezechilibrați, dar aminte, iar cel care este dezechilibrat și este adult și nu înțelege că familia respectivă sau nu vrea să accepte că familia respectivă are o problemă sau îi este rușine să expună acea problemă pentru a ajuta copilul, iată aici este un blocaj, cele mai mari probleme. Da. Și mai sunt situații, și vreau să te întreb dacă te-ai întâlnit cu astfel de situații în care unul dintre părinți, să spunem mama, observă că are o problemă copilul, cum spuneai, vede unul dintre semne și vine la terapie cu copilul, dar celălalt părinte nu acceptă situația și ajunge, chiar cunosc pe cineva care a făcut acest lucru și a dus copilul la terapie încă de devreme, iar tatăl n-a acceptat niciodată că este vreo problemă. El a văzut în schimb copilul progresând în urma terapiei pe care mama a făcut-o în secret cu copilul și văzând progresele și comportamentul copilului, a spus, nu vezi că copilul ăsta nu are nimic, deci nefiind de acord cu nicio formă de tratament a copilului. Te-ai întâlnit cu astfel de cazuri în care un părinte și-a dat seama și vrea, dar celălalt părinte împiedică lucrul ăsta, neagă lucrul ăsta și atunci sunt cum foarte gestionăm? des întâlnite astfel de cazuri. Că totuși nu poți chiar să faci în secret lucrurile astea, n-ai cum să le ascunzi, adică și dacă un părinte vrea și celălalt nu vrea, din păcate aici cumva ești limitat ca și terapeut, ca și specialist, pentru că tu informezi familia. În primul rând există acordul scris al ambilor părinți de a face terapie. Cel puțin eu personal așa lucrez. Există un contract de prestări servicii și acordul în care îi spui în ce constă. Și le explic tuturor. Mai mult decât atât, în momentul în care un copil se adresează cabinetului, urmează pașii următori. 1. Evaluarea pe care o fac și evaluarea înseamnă evaluarea copilului și evaluarea membrilor familiei. Raportul psihologic în urma evaluării pe care îl întocmesc și în baza acestui raport psihologic planul personalizat de recuperare și avem evaluarea continuă care se face lunar sau maxim la 2 luni. Ai întâlnit și momente de regres? Există aceste momente de regres în terapia copilului, regres? Dacă terapia este aplicată greșit. Ceva, iată, chiar și cu terapia corectă. Se întâmplă astfel de situații în care copilul are momente de obicei determinate în familie, exact despre ce vorbeam mai devreme, în care copilul regresează sau ai avut astfel de situații? Da, dar cum spuneam, dacă nu respectăm parametrii optimi pentru dezvoltarea lui, adică dacă acasă membrii familiei nu îi creează un climat necesar dezvoltării și necesar stimulării în ariile în care el are nevoie de stimulare atentă și constant aplicată într-o anumită formă în care el o poate percepe și procesa și apoi să o dezvolte într-un comportament firesc automat pe care îl folosește în viața de zi cu zi, copilul poate stagna sau poate regresa. Acesta poate fi certurile în familie, triggerii. Mă refer un pic și la triggerii, adică am văzut situații în care un trigger, să spunem că părinții s-au certat sau nu neapărat părinții, a văzut
unul dintre părinți certându-se cu altcineva și asta a funcționat ca un trigger și copilul a început să țipe și să spună nu. Și intră în comportamente de apărare, adică sunt comportamentele reactive de apărare. Și putem să-l protejăm de toate aceste lucruri, adică înțeleg din toată expunerea ta că schimbarea majoră trebuie să se întâmple în primul rând în familie pentru a putea să faci lucrul ăsta. Ori oamenii în general nu prea sunt dispuși să se schimbe pentru nimic în lume. Membrii unei familii devin coterapeuți și, bineînțeles, devin coterapeuți dacă doresc să devină și sub îndrumarea coordonatorului care le explică exact ce se facă și cum se facă în terapia copilului acasă și în paralel, bineînțeles, și ei merg la cursuri de consiliere psihologică sau psihoterapie sau dezvoltare personală că după vindecarea, să-i spunem așa, vindecarea, da? Progresul copilului și recuperarea trebuie făcută inclusiv a familiei. Deci recuperarea este cumva completă. Da, cum spuneam, în momentul în care intră un copil în terapie, toată familia lui este important să intre în terapie. Nu se întâmplă lucrul acesta, din păcate, recuperarea nu va fi cea așteptată, adică copilul nu își va putea dezvolta acele achiziții prin învățare pe care nu și le poate dezvolta în mod natural, pentru că, din anumite cauze, el nu reușește să facă asta, genetice sau de mediu. Mai mult decât atât, există un timp, cum spuneam, există vârsta proximei dezvoltări, adică există un timp când învățăm și ne dezvoltăm anumite abilități. Adică ceea ce eu nu am dezvoltat la 1 an sau la 6 luni sau la 1 an jumate sau la 2 ani și dezvolt la 4-5 ani sau la 7 ani, cumva o fac într-un mod artificial. Și atunci, dacă nu sunt îndeplinite toate condițiile necesare acestei dezvoltări artificiale, adică stimulată de terapie, la învățarea mecanică, nu învățăm să facem o chestie mecanică care, de fapt, într-o dezvoltare normală ar trebui să o gândim ca fiind logică. Corect. De exemplu, unul din aspectele, ca să zic așa, negative ale terapiei ABA a fost tocmai acesta, în care s-au adus critici că transformă copilul într-un robot, că e o formă de dresaj. Ca specialist pot să spun că se poate duce în această direcție terapia ABA dacă este aplicată greșit. De ce? Pentru că există un pas, un moment, unul din segmente este generalizarea. Ce înseamnă generalizare? Că eu ajut copilul ca ceea ce a învățat în terapie cu mine în cabinet 1 la 1, după aceea să folosească, cum spuneam, în viața lui de zi cu zi acasă. Că, de exemplu, dacă eu l-am învățat, te rog frumos, ia cana și du-o la bucătărie. Un copil cu autism este foarte posibil să nu înțeleagă ce-i cer, să nu înțeleagă că aceasta este o cană, că el trebuie să o apuce cu mâna de pe masă și să deschidă ușa, să treacă prin hol și să ajungă în bucătărie unde să o pună pe masă sau în chiuvetă. Și eu învăț copilul să facă toate astea prin terapie, adică ceea ce în mod firesc un copil ar face. Pur și simplu observând adulții care fac acest lucru și învață prin observare. Un copil autist nu învață prin observare. Și atunci un copil vine și învață într-un mod pedagogic, că de asta se numesc proceduri psihopedagogice, pentru că ele se aplică atât structurii lui psihologice, da? Adică pe structura lui psihologică, așa cum este ea atipică, eu vin cu anumite proceduri pedagogice prin care îl învăț ceea ce el nu poate să învețe în mod natural. Și îl învață practic terapiile astea să facă niște conexiuni, niște legături, niște asimilări. Asta face diferența dintre un terapeut bine pregătit și terapeuți, ca să zic așa, mai puțin pregătiți și care au nevoie de mai multă practică și mai multă pregătire din punct de vedere... Pentru a nu învăța pe copii să facă lucrurile mecanic, ci pentru a învăța practic să înțeleagă conexiunea din spatele persoane acelui funcționale gest. din punct de vedere social.
Adică eu asta fac. Iau un copil care are afectată relaționarea socială, dezvoltarea în relațiile sale sociale și îl transform într-o persoană funcțională din punct de vedere social. Care se poate descurca singur Într-o măsură cât mai mare. măsură cât mai mare. Spune-mi, te rog, ce facem după 3 ani? Să spunem că de obicei, din ce am văzut, lumea se ține de terapie și nu se ține de terapie. Undeva ceva scârție, fie acasă scârție, fie apar alte probleme și nu își mai permit să ducă copilul la terapie. Se întâmplă lucrurile cu întreruperi, să spunem că există un progres, să spunem că deja am depășit vârsta de 3 ani, ce facem mai departe? Adică peste 3 ani se mai continuă această terapie? Terapia trebuie susținută toată viața. Există terapie de recuperare, adică eu ce fac prin, cum spuneam mai devreme, evaluare continuă. Ce înseamnă asta? Că eu la o lună sau la 2 luni eu văd ce achiziții are copilul și nu doar atât. Adică ceea ce este important este să văd cât de mult le folosește ca și comportament automat în viața lui de zi cu zi. Pentru că el poate să rețină niște comportamente, dar atunci când ar fi nevoie să le folosească, el nu le poate folosi. Și asta e cea mai mare problemă în terapia ABA. Și eu fac evaluare și nu trec mai departe, adică nu-l învăț itemi noi, ceea ce numim noi în limbaj de specialitate, sau nu-l învăț informații noi, mai pe românește spus, până când nu mă ocup de partea de generalizare, de partea de învățare, stimulând motivația intrinsecă. Și mai mult decât atât, de exemplu, un alt aspect negativ al acestei terapii este modul de recompensă. Adică nu duc copilul în acea formă a lui Pavlov, în care îi dau ceva, adică un aliment care îi place sau și el doar atunci face. Eu trebuie să-i găsesc acea formă în relația mea, terapeut-copil, acea formă de motivație intrinsecă, încât să mă duc pe dorința lui ca să-l determin să-și dezvolte un comportament automat. De exemplu, eu iau stereotipii comportamentale. Atunci când sistemul lor nervos intern este supra-solicitat și se supra-solicită ușor din păcate, ei încep și se învârt în cerc, aleargă sau plimbă scaune sau deschid o ușă într-un mod comportamentele obsesiv repetitive. Sau stereotipii, cum le mai numim. Da. În momentul acela în care un copil îl văd că începe să alerge, deci cumva îmi spune, hei, aici la mine e o presiune mare, trebuie să o scot într-un fel. Că ăsta e mesajul din spate. Există un mesaj în spatele acestor reacții, nu sunt pur și simplu. Și atunci eu înțeleg ce se întâmplă cu copilul, înțeleg mesajul lui, observându-i comportamentul și încerc să găsesc o formă de stimulare plecând de la ceea ce mi oferă el. Și aceasta este cea mai bună formă de a-l motiva. Adică, ok, vrei să alergi? Bun, hai să ne jucăm de avați ascunselea. Și mă duc și eu și încep să alerg împreună cu el și îl prind și îl opresc. Îl opresc, deci ok, integrăm, stop. Practic, ceea ce spui tu, ce faci tu ca specialist, este să integrezi, de fapt, acel comportament, acel stereotip într-o poveste care are un funcționalitate final logic normală și o funcționalitate. Exact. Pentru că eu transform o stereotipie într-un joc firesc și atunci el învață jocul. Și odată ce l-a învățat cu mine, după aceea îl iau și mă duc cu el în parc. Adică eu, ca terapeut, trebuie să am această disponibilitate și să înțeleg procesul terapeutic, dacă, bineînțeles, am și susținerea familiei în acest sens. Și atunci mă duc în parc și el și în parc își va încerca, că tot mediul îl copleșește. Deci copilul cu tulburări de spectru autist este copleșit constant de toți acești stimuli care vin din mediu și pe care el nu îi poate integra și gestiona. Și simte ca o presiune atunci și ca să și explodează într-un astfel de comportament? Exact, ca să înțelegem și stereotipiile și de ce ei fac toate aceste comportamente repetitive. Adică au o explicație în spate și este aceasta. Și atunci, ducându-mă în parc și el începând să se stimuleze, să se învârte sau să facă anumite gesturi, da, eu îi reamintesc, vrei să alergi? Bun, hai să ne jucăm de avați ascunselea.
Și la început mă joc eu cu el sau părintele, învățând să facă acest lucru și după aceea, nu știu, mai vede un copil lângă, uite, hai să ne jucăm și cu fetița, vrei să te joci și tu cu să noi? se integreze în niște Exact. jocuri normale, specifice vârstei, niște activități normale. Care a fost Foarte motivația? interesant. Nu i-am dat o bucată de mâncare sau de chips Da, sau... uite, dacă te oprești, îți dau tableta da, să te și uiți nici la nu-i spun, desene nu mai animate. alerga, stai cu mine, pentru că în momentul în care îi spun asta, el va alerga și mai mult. Adică eu cumva intru într-un afront cu el și nu mă duc în sistemul lui ca să-l reglez. Că ce fac? Eu reglez sistemul lui intern care nu Deci se tu reglează practic singur. intri cu totul în sistemul copilului Exact. cu o astfel de tulburare și de acolo dinspre interior către exterior încerci să-l aliniezi unei realități. Cu mediul. Foarte, foarte interesant și emoțional, așa cum am spus subiectul ăsta. Spune-mi, te rog, revin la întrebarea de mai devreme. Deci, după 5 ani, terapia continuă diferit? Da. Adică mai poate învăța, mai poate recupera din anumite comportamente? Recuperează, dar mult mai încet. Dar mai recuperează. Da, da. De exemplu, dacă șansele de recuperare are unui copil până în 5 ani sunt peste 70-80%, adică să ajungă la vârsta cronologică, vârsta mentală să fie egală cu vârsta cronologică, după 5 ani acest procent scade, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să facem nimic. Adică terapia o facem și dar ajută, muncim ajută și mai în mult anumite situații. și o menținem tot restul vieții. De asta spuneam că aici, pe măsură ce crește copilul, adăugăm terapii ocupaționale, adăugăm terapia de integrare senzorială, o terapie foarte puțin înțeleasă și mai puțin aplicată în planul personalizat de recuperare, dar din fericire, din ce în ce mai multe studii și materiale au apărut și în societatea românească și chiar și părinții se informează referitor la acest aspect și atunci poate să vină. Ce înseamnă terapia de integrare senzorială? Da? Înseamnă că, în primul rând, să înțelegem ce este reglarea senzorială. Noi avem simțuri, da? Simțurile ne ajută să adunăm informații din mediu, văz, auz, miros, pipăit și așa mai departe. Însă avem și propriocepția, da? Adică ceea ce simt în interior, adică mi-e foame, mi-e frig, mi-e somn, da? Adică și toate aceste informații, da, ajung la creier pe care le primește, da, le sortează și apoi oferă un răspuns favorabil stimulului primit. De exemplu, dacă este frig și simt că mi-e frig și a ajuns la creier informația, ce fac? Mă duc și mă îmbrac. Sau intru în casă la căldură. Dau așa un exemplu. O acțiune în sensul exact. stimulului Cum spuneam, acești copii, în primul rând, au probleme de a se adapta la stimulii care vin din mediu și a oferi un răspuns corespunzător informațiilor care vin prin simțuri. Deci este o desincronizare senzorială între creier să și dăm un exemplu informații. concret pentru urmăritorii noștri, exact tot exemplul de mai devreme pe care l-ai dat cu frigul. Dacă un copil cu o tulburare de spectru autist, dacă unui astfel de copil îi este frig, este posibil ca el, nefăcând această terapie de aliniere a simțurilor cu stimulul și cu acțiunea, este posibil ca el să nu știe ce să facă cu acea senzație de frig. Corect. Și să nu înțeleagă, adică să nu poate se să ia o că decizie. trebuie să se îmbrace sau ce decizie trebuie să ia. Doar e frig, tremură și nu știe ce să facă cu acel lucru, nu? Mai la asta există, te referi. exact. Sau mai există și situația în care nu simte frigul. Adică, în mod firesc, stă în frig, dar el nu, adică creierul lui, da, nu-i decodifică această stare, adică nu poate să identifice pericolul, da, pentru că dacă stau în frig mă îmbolnăvesc și el nu-l simte. Tot o problemă legată de decodificarea și sincronizarea senzorială între creier și organele de simț interne și externe. Și terapia asta de integrare senzorială se face pe tot parcursul vieții? Pe tot parcursul vieții și de multe ori e bine să o facem toți. Adică dacă am stat să ne observăm cu onestitate, ne-am dat seama că fiecare dintre noi avem anumite
desincronizări senzoriale și terapia de sincronizare senzorială, de exemplu, ne ajută să ne relaxăm foarte mult în cazul unui burnout sau după un stres Cum face asta în cazul unui burnout? Sunt foarte curioasă și cred că și urmăritorii noștri sunt. Cum ne ajută terapia asta de integrare senzorială? În primul rând, terapia de integrare senzorială se desfășoară într-o sală asemănătoare cu sălile de sport sau mai mari, mai mici, după caz, care este dotată cu echipamente specifice stimulării senzoriale într-un mod funcțional. De exemplu, după un burnout, omul este epuizat, atât psihic și fizic. Și atunci el are nevoie să-și îmblânzească, ca să zic așa, comunicarea dintre factorii, dintre informațiile care vin din mediu și în cazul unui burnout au fost stresul, agresante, da? Și modul de procesare a acestor informații de către creier și modul în care oferă răspuns. Adică ce îi face de exemplu, sunt foarte multe salteluțe, foarte multe mingi, foarte multe instrumente care ne ajută să ne coordonăm, adică coordonare neuronală, emisfera dreaptă cu emisfera stângă a creierului. Și asta te ajută să ieși din burnout? Da, foarte mult. Prin relaxare sau prin înțelegerea diferită a stresului sau a factorilor declanșatori? Te ajută să sincronizezi, că ce se întâmplă? Până la urmă, ce înseamnă burnout? Păi mi-a venit așa un munte de factori stimulativi din mediu și eu n-am mai putut să răspund la ei. Adică esența e comună. Foarte interesant. Da? Adică eu n-am mai putut să fac față acestor factori. Eu știam cum să răspund, adică comparativ cu fiecare în parte, știam cum să răspund, dar puși prea mult și prea a fost repede. Prea mult pentru mine. Și atunci ce fac? Eu trebuie să refac această comunicare, adică ceea ce îmi vine din afară prin simțuri, toate informațiile care îmi vin prin sistemul senzorial, da, în relația cu al meu creier, ca să zic așa, trebuie să se sincronizeze, adică să nu fie nici mai mult pentru creierul meu ca să mă duc în burnout, dar să nu fie nici prea puțin ca să mă duc în starea aceea de latență și să nu pot să fiu deschis. Și toate aceste exerciții, există un set de exerciții care se fac în astfel de săli, care au echipamentele necesare, ne ajută să îmblânzim această comunicare dintre sistemul nostru senzorial și creier, astfel încât creierul se relaxează și funcționează, adică ne dă răspunsurile potrivite. Adică îmi îmbunătățește, în cazul unui burnout, ce face? Păi îmi îmbunătățește memoria, îmi îmbunătățește atenția, care au fost afectate în urma... Da, în special atenția, când vin atunci foarte mulți factori la care nu mai poți face față. Sigur că atenția, noi spunem că acolo unde spui atenția, acolo se duce energia ta, de fapt. Corect. Și dacă nu mai poți să fii atent și ești epuizat de energie și intri în stare de apărare. Corpul se apără. De ce? Pentru că noi avem o funcție foarte importantă care revine creierului reptilian, de a ne ține în viață. Deci noi ne naștem cu acest instinct care ne blochează orice activitate pe care cumva consideră că creierul nostru că ne pune viața în pericol. Și atunci... Dar spune-mi, te rog, și vis-a-vis de hormonul stresului, da? De cortizol produs de suprarenale, e așa numitul hormon luptă sau fugi. Corect. Fie ne apărăm, fie ne venim în contraofensivă. Și atunci la copii cu tulburarea asta din spectru autist, există vreo legătură? Adică sunt și tulburări de cortizol? Da, ei sunt că de asta spuneam, desincronizările senzoriale automat sunt prezente în cazul tulburărilor de spectru autist sau pot fi de sine stătătoare, adică să nu existe și o tulburare de spectru autist și să existe doar anumite tulburări de desincronizare senzorială. Adică cum de altfel sunt prezente și în cazul tulburărilor de atenție sau ADHD, termeni mai cunoscuți.
În cazul copiilor cu tulburări de spectru autist, această sensibilitate, adică cortizolul, într-adevăr, Îți dă un semnal corporal. îl duce să-și dezvolte acele stereotipii. Adică în momentul în care mă copleșește tot ce mă înconjoară, eu intru în fază de apărare. Adică apărare ce înseamnă? Și atunci el, de fapt, face comportamentul și începe să-și dezvolte tot un sistem de stereotipii, se vârte, se tăvălește sau Deci țipă. răspunsul este diferit față de răspunsul unui om fără această tulburare. Da, dar exact, este diferit, adică mult mai interpretează exploziv, altfel. da, să zicem, comparativ cu o persoană tipică, dar până la urmă esența este comună, că și o persoană tipică, în momentul în care este copleșită de toți factorii care vin din mediu, da, intră în ceea ce numim mai nou burnout sau sindrom de oboseală cronică, da, cumva. Și atunci este foarte important să, bineînțeles, pe lângă această tulburare, această terapie de integrare senzorială în cazul tulburărilor de desincronizare. Ce înseamnă tulburare de desincronizare? Adică creierul meu nu se mai sincronizează cu organele de simț. Adică nu mai comunică și nu mai îmi oferă răspunsuri necesare ca eu să rămân o persoană funcțională în viața mea. Să iau acțiunea, exact. să fac acțiunea sau inacțiunea corespunzătoare acelei situații. Exact. Și această terapie spui că se desfășoară în continuare pe tot parcursul vieții, de câte ori persoana respectivă se confruntă cu o problemă de întreținere. E o terapie de întreținere, da. Deci dacă a depășit vârsta de 3 ani și a făcut recuperarea în măsura în care se poate, se continuă terapia și cam până când mai poți progresa sau poți progresa toată viața într-un sens sau altul? Da. Într-o formă sau alta, tu te dezvolți, noi toți ne dezvoltăm toată viața. Acum să ne raportăm la societate în general. Orice om, da, are ceea ce numim dezvoltare continuă sau pentru că până la urmă reconversiile profesionale, da, pleacă din acest concept. Adică un om toată viața lui învață câte ceva și e bine să învețe. De ce? Creierul este un mușchi. Deci noi dacă nu ne antrenăm creierul, nu putem să înregistrăm progrese. Și ce înseamnă? Eu tot timpul... un mușchi, ai spus metaforic. Metaforic, da, metaforic. A se înțelege. Da, el funcționează pe principiul unui mușchi. Așa cum mă duc la sală și îmi lucrez mușchii, așa îmi antrenez și creierul. Creierul prin exerciții specifice și prin forme de învățare. Deci învățarea este un antrenament până la urmă neuronal care mă ajută să-mi dezvolt creierul. Bine, și o facem până la sfârșitul vieții, până la urmă, că și învățarea asta continuă și la 50, 70, 80 de ani este utilă, mai ales în prevenirea Alzheimerului sau a demenței, prin pierderea memoriei și așa mai departe. Și atunci învățarea ajută, de exemplu, dezvoltarea unor noi conexiuni neuronale, chiar, sau să spunem persoanele care își pierd sau fac un AVC, știu eu, și au o parte de corp care necesită recuperare. Recuperarea aceea, practic, creează și noi conexiuni în creier, ajută, le reface sau creează alte sau noi conexiuni alternative. Exact. Deci e clară situația cu învățarea. Bun, deci terapia asta de întreținere continuă tot restul vieții. Tot restul vieții. Adică e bine să continue tot restul vieții. Formele de terapie pot fi alternativ diferite. Da, adică nu e obligatoriu dacă am pornit pe o terapie să o ținem pe aia. Nu, chiar este recomandat să faci tot timpul o evaluare continuă și anumite terapii, să spunem, le stopezi pentru moment și le înlocuiești cu altele sau efectiv le înlocuiești total cu alte terapii în funcție de evoluția fiecarei persoane. Da, da. În planul de evaluare continuă, obligatoriu și necesar, însă spun, este ca un far în întuneric, adică dacă nu facem evaluare, noi cumva trebuie să înțelegem că pierdem o resursă extrem de importantă a copilului și anume timpul. Timpul în terapia aceasta este cea mai importantă resursă. El are nevoie să recupereze într-un anume timp, într-un timp cât mai scurt, cât mai multe informații și pe parcursul vieții lui
să-și mențină acele informații și să dezvolte altele noi, prin terapie. Poate urma, după terapii sau în timpul, poate urma un copil cu astfel de tulburare școală normală, adică grădiniță normală, școală Mulți dintre normală, ei se integrează în colectivități de copii normali, tipici, adică. Da. Chiar dacă încă mai au manifestări de genul ăsta, sunt multe cazuri. trimiți Eu în chiar comunitățile... Eu chiar recomand ca un copil care a, de exemplu, a început terapia de vreme, de pe la un an jumătate, dacă s-au observat semne din spectrul autist, să înceapă și grădinița într-o colectivitate de copii normali. De ce? El trebuie să vadă comportamente funcționale. Eu dacă, bineînțeles, acolo unde există un mediu propice, pentru că dacă grădinița nu poate să întâmpine nevoile copiilor de acest gen, din lipsă de personal calificat sau efectiv din lipsă de personal pur și simplu și nu are resursele pedagogice necesare, din păcate integrarea nu se poate face. Deci când mergem la grădiniță, la școală și așa mai departe, anunțăm, informăm, venim cu respectiva, așa, pentru a putea rămâne la curent, pentru a putea fi sunați, pentru a putea gestiona de către personal didactic. Există, coordonatorul face acest lucru, adică specialistul coordonator terapeut merge și discută cu cadrele didactice și mai mult monitorizează activitatea copilului la grădiniță sau la școală, adică se deplasează efectiv acolo și îl observă Deci, practic, te luăm pe tine pentru toată viața, să fii alături de noi și familia noastră, odată ce aducem copilul la terapie, este ca și când ți-ai luat psihoterapeutul acasă. Poți să spui și așa. Draga mea, te rog să spui urmăritorilor noștri unde poți fi găsită, unde practici, care este cabinetul, te rog să Eu am momentan lucrez într-un cabinet individual, personal, în sectorul 3, lângă Parcul Titan și acolo... Cum te pot găsi persoanele interesate? Veronica Herghelegiu, există o pagină, cabinetul se numește Psichier. Am pagina pe Instagram și există pe Facebook și pagina cabinetului, cât și pagina mea personală, unde găsesc multe informații, adică sfaturi utile pe care le pot... am văzut că faci și niște pastiluțe video în care explici în diferite psihoeducație. Care să ne ajute să conștientizăm uneori că poate există anumite motive pentru care să ne adresăm unui specialist și, ca să zic așa, 50% din problemă este rezolvată în momentul în care ne dăm seama că avem o problemă. Dar tu mai faci și terapia copilului și psihoterapia copilului și a adolescentului, deci nu doar în domeniul autist. Nu, eu sunt și psihoterapeut cu formare în psihoterapie integrativă, în psihoterapia copilului, adolescentului și a adultului. Și aici vorbim de acele tulburări de personalitate sau tulburări psihoemoționale pe care le abordăm în cadrul programului de psihoterapie. Și vorbim deja de un serviciu de sănătate mentală diferit. Da, vom face o emisiune separată pentru acest serviciu de sănătate mentală diferit, pentru că ne interesează toate subiectele. Foarte interesant, multe lucruri noi, ne-ai luminat cu privire la multe aspecte pe care nu le știam, de care poate am citit, dar nu le realizăm pe moment așa cum ne face să le realizăm un specialist. Important este să le înțelegem în termeni simpli, să nu folosim termeni de specialitate sau un limbaj de specialitate, pentru că de foarte multe ori, în confuzia pe care deja o trăim, ajungem să devenim și mai confuzi în loc să înțelegem ce se întâmplă și ce avem de făcut. Eu merg foarte mult de aceeași părere că trăim într-o distopie pe short term, sperăm pe termen scurt această distopie care are loc în acest moment în toată lumea, nu doar la noi, abundența de informații false și tot ce se întâmplă în media, în social media sau pe internet,
este atât de confuz încât nimeni nu mai știe ce să creadă. Din păcate, da, pentru că foarte multe informații vin de la persoane fără pregătire în domeniu. Pregătire, exact. Chiar spuneam într-un alt episod de podcast că dacă le cauți CV-ul, de obicei nu găsești nimic. Draga mea, tu ești un specialist în adevăratul sens al cuvântului. Așa este. Și am 15 ani de pregătire personală în spate și specializări și studii făcute atât în practică cât și constant învăț, pentru că sunt foarte multe studii științifice care vin și schimbă procedura terapeutică prin noi informații și obligația mea, atât ca om cât și ca specialist, este să cunosc cele mai noi descoperiri în domeniul terapiei copiilor cu tulburări de spectru autist sau a sănătății mentale, dacă vorbim de psihoterapie, pentru a putea oferi oamenilor servicii de calitate care în mod real să-i ajute și pentru a te updata, pentru a fi tot timpul la curent cu cele mai noi descoperiri. Adică nu e suficient. Iată, ești un model de dezvoltare continuă a unui specialist, pentru că un specialist întotdeauna în domeniul lui va citi și respecti munca, este obligatoriu să faci acest lucru. Adică meseria de psiholog, psihoterapeut sau specialist în tulburări de spectru autist te obligă să studiezi continuu, pentru că mereu sunt noi descoperiri care te ajută în munca ta și cei care vin la tine este important și obligatoriu să afle despre ele și să le aplicăm în planurile personalizate pentru a putea să obținem rezultatele așteptate. Draga mea, ești minunată. Mulțumesc! Îți mulțumesc tare mult! Sunt convinsă că urmăritorii noștri te-au ascultat cu atenție și știu unde te pot găsi. Așadar, grijă la semnele pe care le pot manifesta copiii și, dragi părinți, apelați cu încredere la specialiștii adevărați, la specialiștii acreditați, la oameni care practică acest lucru. Nu luați terapii de pe informații de pe internet sau de mai știu eu unde, ci apelați la un specialist. Iată că un specialist nu doar că recuperează, ajută în recuperarea copilului, dar și devine practic un membru al familiei. Mulțumesc, dragă! Cu drag, oricând!